Stai, Vichea, stai, ascultă-mă, ascultă-mă. Nu, drept, e drept, Vichea, stai acolo, stai acolo. Stai și ieți viteză. Stai unde vezi tu că este gheața întreagă. E bun, e bun, e bun, e bun. Ies, apuc de ticul acela, apuc. Lasă-l trăpată. Amuia trebuie să ta primăvară. Da. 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 Altceva nu faci tu. Da. Vichea. Genial, Vichea. O streamat video. Uite în camișel în loc. Tot dă-ți tractorul. Să-ți duci până la fund, până unde vine tractorul. Gata, iesim cu pauză, tu nu o smulgi. Bă, și-a punea, așa nu-i adânc. E mai departe n-a să duc. Nu ai dat, nu-ți duce. Deci 2 metri, na. Dă, tăt. Dar mă spune ragușut. E bun, asta e bun. Gine cum s-o scoate acolo. E ca în coleac și noi. Ha ha ha.